și domnilor, acestea au fost știrile. Așa cum v-am anunțat încă de aseară, am acceptat provocarea lansată de Mihai Bendeac și mă alătur campaniei Ice Bucket Challenge, care strânge fonduri pentru cercetarea în domeniul sclerozei. Am făcut deja donația și înainte să duc gestul până la capăt, în felul în care mi-a sugerat fiica mea, Alexia, îi provoc pe Cătălin Radu Tănase, Loredana și Yves cel Naiv. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc un weekend excelent. Hai!